Salutare, salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Astăzi, deși vremea este foarte nasoală pentru că bate vântul, picură, e așa și frig pentru că deja mi-am înghețat mâinile și am început filmările, am reușit să o conving pe Ioana, deși bebele este în stânga noastră parcat și doarme, să filmăm o mașinuță drăguță, dar totodată are și câteva părți negative. Și astăzi o să vă le arăt. O să vorbim despre mașina asta pentru că ați citit deja în titlu, este vorba despre un Range Rover Evoque din 2017. Mașina este a unui vecin de-a meu. I-am zis, bă, mi se pare interesantă mașina pentru că este un fel de mini SUV și știm foarte bine că SUV-urile în ziua de astăzi merg destul la modă și atunci hai să vă le arăt și vouă. Dar înainte să începem, mică paranteză pentru cârcotașii ce a comentat în vlogul trecut. Cine e nou pe canal și nu știe, eu vă mai repet, pe canalul acesta nu se filmează mașini în detaliu foarte detaliat, să nu știu cum să explic. Pentru că nu o să stăm niciodată la o mașină să explicăm cap-coadă ce injectoare are, ce intercooler are, ce motor are, ce toate chestiile, pentru că așa ați comentat haterii că bă, nu te știi și tot ești pe YouTube. Și da, am căutat pe Wikipedia și v-am citit pe Wikipedia pentru ca să fim realiști. Ce om știe toată istoria de la orice mașină și orice poveste de la orice mașină. E logic că mă documentez să vă zic și vouă. Așa că m-am documentat și eu și v-am arătat și vouă mașina. Cum am văzut-o eu, ați văzut-o și voi. Așa că ne reîntoarcem acum la acest minunat Range Rover. Avem un Range Rover motor de 2 litri, 150 de căluți. Motorul clasic, standard, care și Audi meu are. Mașina trage și nu trage. Dar vă explic imediat sau vă arăt după aia, pentru că mașina este destul de greuță. Deși este micuță și compactă, ea este destul de greuță și atunci 150 de cai pentru mine mi se pare prea puțin. Hai să mergem și cum v-am obișnuit eu, începe cu partea din spate, partea de dinăuntru, motorizarea și o să dăm și la sfârșit un test drive. Range Rover-ul ăsta Evoque, care face parte de Land Rover, știți și voi foarte bine, nu este o mașină enorm de mare, deși este lungă, 4,30 m și ceva aproximativ, 4,37 m, 4,38 m. Înaltă este doar 1,64 m, deci am 1,73 m, vedeți? Și ea este mai mică decât mine. Și lățimea are aproximativ 2 metri, dar ce pot să vă spun e că spatele mi-l place. Spatele e destul de sportiv și compact. Uitați-vă aici, au două stopuri micuțe, cu LED normal, scrisul ăsta așa mare, Range Rover, Evoque cu roșu, să mai scrie și pe dreapta Land Rover, ca să știți foarte bine că face parte de Land Rover. Jos avem două evacuări reale, m-am uitat și sunt reale. Acest spoiler frumos aici care e negru lucios, deci ce e negru lucios mie îmi place. Și acum începem să dăm cu hate, mă rog, cu partea negativă. Partea negativă este că nu este portbagaj. Deci, acum, eu v-am obișnuit mereu la mașinile astea mari, cu portbagaj mare, în alta. Bă, mașina nu este rea pentru că nu are portbagaj. Mașina are cât de cât portbagaj, dar nu e așa mult. Cine își cumpără mașina asta, o să vedeți și voi că vecinul meu are două fetițe și are în față două scaunele. Ei nu s-au gândit, bă, ok, mașina în spate este destul de spațioasă, pe locuri din spate, dar dacă cineva are, o familie are doi copii și trebuie să plece la un drum un pic mai lunguț, cum o să facă cu bagajele? Pentru că aici nu cap 4 bagaje de la 4 oameni. Da, ok, avem aici un pic un loc, dar cât e aici locul ăsta? Că nu-i deloc mare, nu poți să bagi nici jumătate de bagaj aici și locul este destul de micuț, dar pentru o mașină de daily și de oraș e ok, nu e o mașină rea, găsești parcare ușor, dar pentru o mașină de drum lung și așa, asta este un mare minus. Botul este un bot clasic de Range Rover, deci eu cred că Range Rover-ul, Land Rover-ul au făcut cam la toate mașinile, toate modelele posibile, același stil de bot. Farurile astea, ori la Evoque sau la Range Rover Sport sau la toate îs aproximativ aceleași. Avem niște faruri Xenon, aici avem Xenon, iar aici avem LED. O grilă interesantă pentru că este piano black, știți că ce este piano black? Mie îmi place. Jos la fel un piano black, senzor față-spate. Apropo de spate, avem și camere pe spate, am uitat să vă zic. Dar da, este destul de impunător pentru că, deși mașina este micuță și are numai 1,64 m înălțimea, când vezi botul acesta și uitați-vă aici, eu acum merg către bot, îmi ajunge capota tocmai aici mie. Și atunci când o vezi din față zici, bă, ce Jeep mare, ce SUV, nu știu ce. Când te duci pe spate și vezi deja cum coboară spatele în jos și vezi că stai că capul meu este peste mașină, vă dați seama, stai că nu este chiar așa de mare. În spate avem o banchetă
făcută dintr-o singură bucată, cu loc așa și așa. Pentru 2 copii este mașină ideală, dar până la o anumită vârstă, când copiii deja încep să aibă poate până în 10 ani, deja nu cred că mai e o mașină ideală. De aia și vecinul meu a zis că el o să vrea anul viitor să vândă mașina. Ce îmi place că vedem că avem și pe spate avem banchetă în piele, piele, spătare aici tot în piele. Mașina este destul de calitativă, ăsta e un mare plus pentru că o să vă arăt și în față după aia. În schimb aici nu avem nimica, niciun reglaj de aer, nimica, nicio climă, nimic, cheală complet. Avem doar scrisul de Evoque. Aici un loc de depozitare așa cu elastic, dar în schimb ce îmi place cel mai mult și punctul de rezistență a mașinii acestea este acest panorama foarte frumos din spate până în față, dintr-o singură bucată. Nu se deschide, este doar panorama, nu este trapă, deci nu se deschide, nici nu se ridică puțin în sus. Pur și simplu doar stă așa, dar în schimb se poate închide. De aici avem o perdea, dacă putem să o numim așa, ce ajunge până în față pentru soare și pentru lumină, vă dați seama. Spatele, locurile din spate iară dau un minus, pentru că deși calitatea ajută un pic să dăm o notă mai mare, dar e prea cheală și locurile din spate sunt micuțe. În schimb, ușile sunt destul de calitative, avem piele, vedeți voi aici, moale, cu sutură frumoasă, tiny. Și aici iară piele moale, aici iară piele moale, iară cusută. Aici avem un piano black super interesant cu acest cromat și aici se poate bloca și debloca ușa. 2 boxe ce sincer nu știu despre ce marcă sunt. În schimb, jos, ca la orice mașină, plasticurile sunt tari, dar nu cred că nici la Q5, nici la Q7, la nicio mașină din ziua de astăzi nu mai găsim aici piele sau piele întoarsă sau, mă rog, calitate mai bună. În față, în schimb, istoria se schimbă. De ce? În primul rând, vă mai repet, scaune în piele, scaune destul de frumoase și atrăgătoare. Din ce cauză? Pentru că avem aici acestea laterale ce te ține așa frumos în scaun. Zici că sunt ceva scaune sport, dar în schimb nu sunt sport. Am întrebat pe proprietarul, așa sunt standard, așa vin ele la Range Rover Evoque. Scaune reglabile electrice, dacă cameramanul se uite acolo să vadă și acolo că scaune reglabile electrice și dreapta și stânga. Hai un pic să urcăm mai bine la volan și să vă explic așa un pic în mare. Avem aici volan cu padele pe volan, cutie automată, comenzi pe volan. Pentru mine, dacă mă întrebați pe mine, sunt prea multe, pentru că au băgat un pic prea multe butoane, prea multe chestii aici. Haideți să vă arăt. Vedeți aici, avem butoane aici, padelele aici în spate, butoane iar aici, iar padelele aici pe spate. Plus butoane aici, mi se pare un pic prea încărcat volanul ăsta. În schimb, avem un bord complet analogic cu 2 ceasuri clasice, turație și vitezometru. Avem, vă dați seama, pilot automat, toate chestiile posibile. Aici avem un display destul de interesant, haideți că vă arăt acum. Deși mașina este 2017, nu este la tehnologia pe care eu chiar mă așteptam. De exemplu, A6-le meu este tot 2017 anul de fabricație și parcă este un pic mai tehnologic decât Range Rover-ul, dar nu, probabil englezii au rămas un pic mai în spate cu timpul. Bordul, iară, foarte calitativ, trebuie să spunem ce drept. Uitați aici, cu sutură frumos, deci că e la mână, bord moale, frumos, vedeți, nu plasticuri, nu scârție. Butonul foarte interesant aici de start-stop. Butoanele de aici, senzor de parcare, toate chestiile. Da, el este și touchscreen, dar uitați-vă și voi, are multe, se blochează destul de repede, trebuie să apeși mai mult. Nu este Range Rover-ul ăsta, nu este făcut pentru așa ceva. El este mai mult pe stil din ăsta mai clasic, să aibă un pic de tehnologie, amestecă tehnologia, după cum puteți vedea și voi, apropo, are tehnologie, dar și multe butoane. Deci eu am încercat să fac o amestecătură, ceea ce pentru mine, dacă mă întrebați pe mine, nu mi se pare ok. Ori faci tot clasic, ori faci tehnologic. Cameră spate, uitați-vă și voi cum se vede. Vedeți aici avem căruciorul în spate de la BB. Nu este așa foarte calitativă, nu se poate mișca, dar este mai bine decât nimica. Aici avem încălzire în scaune față, vedeți și voi aici, clima,
Asta să oprim, apropo, că tot merge prea tare. Frână de mână automată și ce mi se pare foarte interesant, uitați-vă și voi la schimbătorul ăsta. Dacă eu acum pornesc mașina, uitați-vă ce frumos iasă afară. Ați văzut ce fain o ieșit afară? O ieșit afară și după aia voi puteți să puneți pe drive, sport, parcare. Odată că o băgați pe parcare și opriți motorul, uitați-vă și voi aici, el intră înapoi frumos înăuntru. Aici avem un loc de depozitare interesant pentru că se poate trage, vedeți, și se închide. Și iară, piano black, vă repet, două capoldere, o cotieră aici adâncă. Am întrebat proprietarul că putem să ne uităm liniștiți. Este destul de adâncă, dar nu poți să pui nu știu ce mare că este acolo. Ce pot să vă mai zic? Loc aici și un mini loc de depozitare aici, dintr-o parte în alta, vedeți și voi. Și cam atâta, no, mașina are 4x4, mai multe modalități de a conduce, vedeți, aveți și sport, drive. Un lucru, nu știu dacă o să se vadă pe cameră, dar parbrizul are dezaburire încorporată, băgată în parbriz. Am mai filmat și am mai văzut lucrul acesta la Fordul Kuga. Nu-mi place, personal nu-mi place pentru că pe mine mă enervează foarte mult când văd parbrizul murdar. Și când văd și liniile astea toate așa în zigzag, una lângă alta, pe mine mă enervează. Sunt alții care zic, nu mă, că e fain, că nu mă dezaburești una, două, nu. Nu și nu. Asta e părerea mea. Poate vă place, scrieți în comentarii dacă vă place sau nu. Asta este mare mașina pe partea dinăuntru. O să dăm un test drive să vedem și dacă trage. Pornim mașinuța. Cum v-am obișnuit, siguranța este pe primul loc și o să vă repet asta de fiecare dată. Încercăm să punem lavaliera aici, așa. Și da, un alt lucru ce pot să vă mai adaug e că vizuala este destul de bună. După cum puteți vedea și voi pe cameră, avem această trapă, geamurile destul de mari, oglinzile destul de mari, spatele mașinii la fel, luneta nu este înaltă, dar este lungă și atunci îți dă așa o senzație din asta, bă, de lumină, în primul rând, și în al doilea rând de vizibilitate foarte bună. Așa că nu mai stăm pe gânduri, hai să băgăm în drive și să plecăm. Primul lucru ce am văzut și am auzit de fapt, pentru că este vorba de auz aici, este că mașina asta nu este deloc silențioasă. În primul rând motorul, v-am zis, face multă gălăgie și în al doilea rând parcă nu mi se pare așa de insonorizată, deci chiar face destul de multă gălăgie. În schimb, am călcat frâna prea tare. Are pedala de frână așa mai sensibilă. În schimb, ce pot să vă zic e că vizibilitatea de sus este chiar foarte, foarte tare, mișto. Deci de sus se vede chiar foarte mișto. O să vă arăt imediat. Cum am obișnuit, o să dăm un 0-100, dar trebuie să ieșim până în alta din sat. Și momentan mașina nici n-am călcat bine, deja un pic se duce. Cred că îmi schimb părerea și cred că părerea mea o să fie că mașina trage destul. Să vedem. Uitați așa, asta este un POV de la mine de la volan. Uitați-vă cum se vede. Nu este rău. Deci vizuala, uitați-vă și voi ce fain se vede. E chiar ok. Acum nu, un pic mai nasol că plouă, a început să ploaie acum. Dar este chiar foarte ok. Vedeți și voi. Fac aici padele, una alta, mișto. Am pus mașina pe sport, ca să vedem chiar în forță. S-a întărit și volanul. Și mașina chiar acum, am plecat de pe loc. Ok, nu mă bagă în scaun, dar nici așa foarte înceată nu este. Nu știu, mi se pare ok. Probabil că dacă vă gândiți că este un SUV, ziceți, bă, 150 km e puțin. Dar probabil nu sunt așa puțin, fiindcă nu știu, împărțiți bine, are cutia care schimbă foarte frumos. Așa că hai să dăm acum un 0-100, că nu este nimeni în spatele nostru. Hai să ne oprim să vedem. 3, 2, 1. Deci plecarea de pe loc chiar foarte înceată. 70, 80, 90, 100. Ok, deci mașina nu este foarte rapidă, mi-am dat seama acum. Ea are probabil așa un sprint din ăsta, dar când trece de 2000 de ture, dar de la 0 la 2000 de ture. Deci eu am călcat accelerația, după a pornit. Nu este rău. Consumurile
din ce am auzit și am văzut, nu-s rele, pentru că are un consum mediu de 6,8. Înseamnă că cam în oraș consumă 7,5 și afară sub 6. Nu este rău deloc. Vă repet, mașina, economic vorbind, este super ok. Nu este mașină de sport, este înaltă, nu ai multă stabilitate în curbe, dar dacă vă interesează o mașină de genul ăsta, să știți că mașina nu este rea. Eu vă recomand pentru un cuplu mai tânăr sau poate pentru cine vrea doar un copil sau poate nu are copii și are doar un cățel, mașina este ok, pentru că ai vizibilitate multă, înaltă, ai confort. Eu acum stau super bine în scaunul ăsta, deci scaunul ăsta bate scaunul de la 7-le meu 10-1, vă zic. Nu mi-aș cumpăra-o, deși sunt în căutare unei SUV. Știți și voi că mașina mea este de vânzare. Vă mai repet, dacă vreți mașina mea, să scrieți în comentarii, ne punem de acord și ne putem organiza. Vreau să-mi cumpăr un SUV. Deja mi-am găsit mașina eu, dar o să fie mare surpriză, pentru că vă dau doar un sneak peek acum. Momentan mașina nu are nimeni în Austria. Deci când o să o cumpăr eu, sper să fiu încă primul și o să cumpăr mașina aia pe Austria. Așa că dacă o să vreți să vedeți ce mașină o să cumpăr, nu uitați să lăsați un mare like și să pușiți butonul ăla de subscribe, pentru că este gratis și pe mine mă ajută foarte mult. Uitați-vă, frig, plouă, filmez pentru voi. Eu vă mulțumesc oricum foarte mult că v-ați abonat, că o să vă mai abonați și sper să fac cât mai multe video calitative pentru voi. Încerc și mă străduiesc să filmez cât mai mult pentru voi, cât mai des, pentru că știu că mi-a scris: bă, dar filmez prea rar, eu vreau să mai văd câte o mașină când n-am ce face dimineața, când fac micul dejun, să mai văd, dar tu nu postezi. Da, știu, nu este ușor, v-am zis. Uitați-vă și voi cum este vremea în momentul de față. Este frig și griu și plouă și totuși am încercat să vă filmez și eu astăzi ceva. Am rugat-o pe Ioana să mă filmeze, așa că pentru Ioana lăsați un mare like și scrieți în comentarii ceva. În mare, dragilor, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Noi vă mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit. Lăsați un like și un subscribe. Mașina, să tragem așa o linie finală, mi-a plăcut, dar nu pot să zic că sunt cel mai mare fan. Sunt fan SUV, îmi plac SUV-urile, vreau să-mi cumpăr un SUV, dar mașina asta nu a fost pentru mine o mașină wow, dar mașina este interesantă pentru cine vrea să aibă, nu știu, un pic de confort, să fie mai înalt, să aibă mai multă vizibilitate, să meargă, poate să-mi facă din când în când așa un off-road ceva. Mașina este foarte ok. Așa că noi vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați un like, un subscribe și noi ne vedem în următorul. Vă salut!